Bună și bine am găsit la un nou vlog. Azi, sincer, nu știu ce o să facem, că sunt singur în skate. Da, o să mă dau și poate mai târziu să încerc să dau niște new learn-uri. Dar înainte să începem cu tricurile mari, înainte ne încălzim, dăm niște line-uri, niște chill-uri și după aia vedem ce o să mai facem. Bun, băgăm aici un feeble. Drop. 270. Mergem la half pipe. Băgăm un brai whip, feeble smith drop și un super whip. Bun, am dat primul line. Acum nu știu, cred că mergem la colțul mare. Nu uitați să vă abonați, să dați un like dacă vă plac vlogurile și să-mi dați follow pe TikTok și IG. Kickless. Bun. Haideți să mergem la colțul mare. Am ajuns la boxul mic și după cum știți, primul line ce o să dăm la colțul mare o să fie heel kickless și după aia backflip pe box. Bun, am cam căzut, dar încercăm din nou. Traiul trecut am cam căzut, dar încercăm din nou. Bun, și l-am dat. Bun, mai dăm încă un line pe colțul mare și după aia mergem înapoi la half pipe. Am chef azi să mă dau un 180. Încă un 270 pe colțul mare și am ajuns la half pipe. Bun, acum o să încerc un bright double whip și după aia heel kickless whip. Sper că mi iese. Trai 2 la line. Bun. Cam sketchy, da, merge. Fac o mică pauză, să bem niște apă, să dăm hydration, că mi cam sete. Uai, ce bună e apa asta, Harghita. Bun. Haideți să ne dăm. Bun, acum o să încerc un line mai lung. Venim pe box, dăm whip bar. Mergem așa, luăm o curbă. Pe piramidă o să dau un whip. Și colțul mare, cred că o să dau un brai. Bun, haideți să începem. Bine băieți, haideți să începem line-ul. Dăm whip bar. Dăm curba asta lungă. La piramidă nu o să dau whip, că e ud și o să alunec. Brai. Și haideți că dăm un feeble smith whip drop. Bun. Dăm încă un line pe box. Să dăm 360 flyout. Venim. Piramida mică, hărsărim. Pe colțul mare un dublu whip. Și după aia 270 pe colțul mare. Primul trick. 360. Bun. Luăm curba. Aici mergem încet că e ud. Dublu whip. Feeble
și 270 practic pe colțul mare. Bun! Și l-am dat. Am venit să beau și un suc aici. Și cum mergem înapoi în skate, nu știu sincer ce o să facem, dar vreau să dau un new learn. Deci, după cum vedeți, e ora... cât e? E 3 și 43. Eu pot să stau până la 4 jumate în skate și până atunci trebuie să facem ceva interesant. Deci, vedem imediat ce o să facem în skate. Bun, am băut și sucul, cum merg înapoi în skate și nu știu sincer, nu cred că o să mai dau un new learn, că e cam frig și nici n-am atâta putere, deci cred că o să ne dăm chill, dar o să ne dăm un pic și pe țevi. Am ajuns în skate. Acum o să încerc să dau un board slide hill pe țeava mică. Nu am mai dat de mult, dar poate că mi iese. Bun, first try nu a fost rău, dar încerc încă o dată. Try 2 la board slide hill. Am uitat să dau hill-ul. Try 3 la board slide hill. Fuck. 1,000 years later. Bun, și l-am dat. Salută și prietena mea. Bună vlog! Bun băieți, deci nu știu ce o să fac acum. Cred că cobor și o să mă mai dau acasă un pic. Că am acasă o rampă mică făcută de mine, din lemn. Și cred că mă mai dau un pic acasă. Dar înainte să plecăm o să mai dau un backflip. Bun, și acum cobor. O să arăt cum e drumul spre jos. Bun, acum coborâm, dar este aici o secție până la coborâre. Și este ca un downhill, dar pentru trotinete. O să vedeți la ce mă refer acum. Stați că m-am oprit să fac o poză la sunset-ul ăsta frumos aici. Uai, ce frumos e! A venit mașina peste mine, bunicul era să mă calce, că nu l-am văzut. Bun, haideți să pornim. Bun băieți, am ajuns la bunici și am scos rampa mea. Bam! Și o să dau niște tricuri pe el. Haideți să începem. Bun, primul trick pentru rampă o să fie un dublu whip, ca să mă încălzesc, că nu am dat de mult pe ea. Bun, deci primul trick o să fie un dublu whip. Bun, am cam căzut, dar încercăm din nou. Eu cam pe și nașpa, mi s-a dus picioarele așa în față și am căzut. Încercăm din nou. Bun. Acum o să dau un kickless. Bun, am dat kickless-ul. Acum cred că trecem la un triplu whip. Bun. Primul try la triplu whip. Vine o mașină repede. Try-ul la triplu nu a mers așa bine, dar încercăm încă o dată. Try 3 la triplu whip. Bun. Și l-am dat. Acum cred că o să trec la un brai de pe rampă. Bun, și din try o să dau un heel rewind.
Bun, și am dat și... Mai dau încă un finger și trai unul la finger. Bun, și l-am dat. Bun, băieți, ziua 2 din vlog. Azi o să mergem la Cluj la VMAX Karting și o să ne teleportăm în câteva secunde. Bine, băieți, am ajuns și la VMAX Karting. Haideți să mergem înăuntru.